Salutare lume, eu sunt Fernfist și aș vrea să fac un mic anunț despre Minecraft. Da, acest joc am să-i dau delete pentru că mi-am mai făcut niște figuri. Mi se glitchuiseră skin-ul și things și tot n-am găsit un program de editat. Nu știu de ce, dar am mai căutat și mai multe chestii și nu știu dacă încă se mai aude bâzitul ăla, dar cred că da. Dacă nu e bine, dacă da, o să încerc să rezolv. Să vă zic povestea cu bâzăitul. Deci, prima dată când am făcut episodul, nu știu, bine, înainte să fac unele episoade, adică astea de gaming, eu fac niște teste, gen test și zic de multe ori așa, un minut în continuu. Și în minutul ăla eu îmi reglez sunetul, chestii, things și am văzut că nu e de la sunet sau de la ceva bun. Am încercat, am crezut prima dată că e de la căști, dar nu știu dacă e de la căști. Pe Skype ăștia nu mă aud, nu aud bârâitul ăla de la microfon. Nu știu, și văd că se aude numai în filmare și mă deranjează chestia asta extrem de tare. Pentru că nu vreau să se audă chestia asta. Uite aici o poză pe care am făcut-o eu. Și eu am făcut cum să se vadă întunericul și chestii. O să editez și o să fac o poză și o poză de profil nouă și am să mi-o pun și pe desktop. Caut eu pe Google, o editez cu, nu știu, un fotoeditor sau ceva ieftin sau poate chiar și cu Paint sau ceva. Văd eu. Și da, sper să... da, și să revenim la povestea cu bâzitul microfonului sau ce naiba se aude cu bâzitul ăla. Și eu am contactat pe ea în aceeași zi în care mi-am luat căștile, am făcut și testele, că am încercat să filmez pe acolo. Dacă n-am văzut, era ceva gen, hopa, ce se întâmplă aici? Și am contactat și au zis că chestii, dacă întrebați pe cine să contactez, este PC Garage. Da? Este un magazin de gaming și de chestii foarte bune pe care puteți să vi le luați de la ei, foarte ieftin. Și da, mi-am luat o tastatură, mouse-ul și cele mai multe, adică majoritatea componentelor din calculator tot de la ei mi-am luat. Bun. Să trecem la povestea așa. I-am contactat, zicea să mă duc la clienți, ajutor, bla bla bla, chestii. L-am dat mesaj, nimic. Bine, nu e problema cu asta. După am zis, bă, da, dacă nu mă aude pe Skype, am închis microfonul și ăia de pe Skype nu mă aud. Nu se aude bâzitul pe Skype. Dar pe filmare, da, se aude. Am oprit microfonul. Tot se aude. Și am zis, bă, dar ce dracu are, mă? Ei bine, și cred că este de la Action. Cu ce filmez eu acum, cred că se vede aici ceva. Ceva cu Action aici, da. Și da, uite că așa. Asta a fost cu anunțul. Nu îmi place că bâzâie microfonul. Chiar deloc nu-mi place. Bine, nu știu dacă bâzie microfonul sau bâzie altceva, dar bun, am terminat cu povestea asta de zis. Deci, mulțumesc că mi-ați vizionat anunțul și vreau să mai zic că nu mai fac episoade de Minecraft acum. Uite, mi-am amintit de jocul ăsta, Guild Wars 2. M-am jucat nițel până la level 30, dar maximum de aici o să înceapă să fie mai greu. Să vedem cât de bine se mișcă și acest joculeț, e foarte, foarte tare, vi-l recomand. Și poate o să fac și de CSGO și o să fac poate și instructaje cu FL Studio 12. Eu am demo versiunea pentru că
N-am chef să cumpăr. Și mai folosesc și Razer Cortex ca să-mi dea un game boost în jocuri. Recomand. Și da, atât a fost pentru pentru acest anunț. Nu știu de ce mă bâlbâi. Atât a fost pentru acest anunț, cu acest anunț. Mulțumesc că m-ați vizionat. Eu am fost Fernfist și da, nu uitați să vă abonați, să dați share, subscribe, Iar sunt bâlbuit, mă rog, știți voi, like, comment, things like that. Și da, ca de obicei, bye bye.